la Radio Linx. Da, Sandra Stoian a venit alături de noi, chiar dacă vremea nu e tocmai prielnică, noi nu renunțăm să ne gândim la vacanță și după ce am vorbit despre regulile de bune maniere de la noi din țară, după ce am vorbit de eticheta în Europa, ei bine, ne-am gândit să vă povestim astăzi câteva reguli de bune maniere din Asia. Cine știe, ajungem, nu ajungem, noi să cunoaștem, să fim cunoscători. Bună, Sandra, bine ai venit! Bună, bine te-am regăsit! Văd aici că râgâitul este undeva acceptat și mai mult luat ca un compliment. Da, da, în China și Taiwan. Interesant. Este un compliment către șef, către cel care a gătit și de asemenea arată că ți-a plăcut foarte mult mâncarea și că ești plin. E totul bine. Plin de entuziasm, sper. Mă rog, amândouă. La ce ar trebui să avem grijă în Orientul Mijlociu? Sunt foarte sensibil la anumite reguli. Una dintre acele reguli ar fi că niciodată nu trebuie să ne îndreptăm vârfurile picioarelor, dar în special talpa piciorului către o persoană. Este considerat un semn de jignire. Și nu reacționează deloc bine. Deci mare, mare atenție. Spre exemplu, niciodată nu o să ne punem picioarele pe masă. Asta, pe lângă faptul că este un gest urât în sine, pentru ei simbolizează mult mai mult decât atât, dacă ți îndrepți picioarele spre cineva. Cartea de vizită e importantă și la noi, dar și în... La ei este esențială și iarăși trebuie să avem mare atenție. În momentul în care primim o carte de vizită, ne uităm întâi de toate la ea. Asta este iarăși o regulă generală, dar la ei, repet, se accentuează ideea, pentru că ei consideră cartea de vizită ca o extensie a persoanei. Și atunci, dacă tu iei cartea de vizită și nu te uiți la ea, o bagi în buzunar, o îndoi, Doamne ferește, o rupi, e considerat a fi mare insultă, pentru că înseamnă că nu te interesează de persoana respectivă și el tocmai și-a oferit o parte din el și tu ți-ai bătut joc. Mai rău decât deci mare, mare atenție la cărțile de vizită. Cum e cu lăsatul mâncării în farfurie în China? În China lăsăm mâncare în farfurie. Ideea este că dacă nu vom lăsa, gazda se va simți obligată să-ți mai pună încă o porție. Da, mă rog, dacă ești un pic mai înfometat. Da, sigur, dacă mai vrei, mănânci tot și ți se va mai pune. Dar la fiecare fel de mâncare, în momentul în care ne-am săturat, nu ne forțăm. Că noi românii avem ideea asta. Dom'le, mă forțez să mănânc tot ce e în farfurie. E, la ei nu. La ei trebuie să mai lași, indiferent de fel, repet. Lăsăm un pic de mâncare ca să arătăm că ne-a ajuns mâncarea, că a fost ok și că nu mai avem nevoie. Da, o regulă interesantă, numai bună de știut. Unde nu se lasă bacșiș? În Japonia și în Coreea de Sud nu se lasă bacșiș niciodată, pentru că bacșișul este asociat cu ideea de a cerși. Și atunci nu apelăm la acest lucru, da. Deși la noi e frumos și în alte țări vestice, mai degrabă este chiar, să zicem, mai mult spre obligatoriu, la ei nu, la ei chiar nu se lasă. Mă rog, acum nu știu ce am impresia că cei mai mulți ar prefera regula cu a nu lăsa bacșiș, dar e doar... Bine, asta este o regulă care ușor-ușor a început să se schimbe, pentru că sunt foarte mulți din vest care vizitează și Japonia și Coreea de Sud și ei sunt obișnuiți cu ideea asta și atunci au început cumva să se adapteze la turiști și în principiu nu se iau de tine dacă lași bacșiș, dar nici nu ești obligat. Deci să ne înțelegem, e ok dacă nu lăsăm bacșiș. Mai văd aici o regulă cu descălțatul atunci când intrăm într-o casă. Da, întotdeauna în Asia, în orice parte din Asia ne descălțăm înainte să intrăm în casă. Mai sunt acele seriale care se dau pe TVR, am observat, bunica mea este foarte pasionată de ele și întotdeauna este ideea asta de mă descalț pentru că în casă este alt mediu, este mai curat și pot să circul chiar desculț, nu trebuie să am neapărat o altă pereche de papuci sau mai știu eu ce.
Nu, merge și desculți. Ideea este să nu intru în casă cu încălțările de afară. Și lucrul ăsta se aplică și la cei care vizitează casa. Nu trebuie să fie neapărat casa ta. Poți să te duci în vizită, tot trebuie să te descalzi. Mai ales. Văd aici un loc în care nu se mestecă gumă. Da, în Singapore. Au avut mari probleme cu guma pentru că se chinuiau foarte tare să șteargă asfaltul și deci am interzis-o. Ca să nu mai fie probleme de aruncat gumă pe jos, mai bine nu mai mâncăm deloc. Deci mare atenție, nu cred că veți găsi gumă dacă vă veți duce în Singapore. Și eu sfătuiesc nici să nu mestecăm gumă pentru că se pot lua oamenii de noi. Da, mă gândeam acum că ar trebui interzisă în mai multe locuri, povestea cineva la o altă emisiune, cum că la interviu oamenii de emoții, având o gumă, nu știu ce să facă cu ea și mai bine hotărăsc să o lipească pe canapea, că, na, e mai comod, am fost un pic rea, ce să fac, n-am putut să mă abțin. Nu, ești realistă, pentru că se întâmplă, din păcate chiar se întâmplă chestia asta și nu mai vorbim de oamenii care aruncă guma pe jos, pe stradă. Dacă nu faci tu curat, asta nu înseamnă că nu face nimeni și e destul de greu să iei o gumă călcată în picioare. Bine, vă că noi am renunțat la lucrul ăsta, o lăsăm acolo, pur și simplu, da? În alte țări se menține curățenia și se menține la modul serios, chiar își dau interesul și atunci ar fi bine să le respectăm regulile. Cu ce mână salut? Cu dreapta. Întotdeauna cu dreapta salut, cu dreapta pasez mâncarea în țările arabe, pentru că ei consideră că mâna stângă este o mână murdară și există o motivație foarte întemeiată. Ideea este că beduinii din deșert, înainte, când nu aveau unde să se ducă la toaletă și nu aveau cu ce să se teargă, foloseau mâna stângă. Și de la asta a rămas întipărită ideea că mâna stângă este o mână murdară și care nu trebuie folosită niciodată în momentul în care avem contact cu alte persoane sau, repet, în momentul în care avem contact cu mâncarea. Când pasăm mâncarea, când mâncăm și așa mai departe. Nu știu ce se întâmplă cu persoanele care sunt stângace. Nici nu vreau să mă gândesc, săracii, mi-e milă de ei, da? Oh, Doamne! Asta este. Mai e ceva? Superstițiile sunt foarte importante, mai ales în țările asiatice. Foarte multe din superstițiile lor sunt legate de tradiții, de religie și e foarte important să le acceptăm și în niciun caz să nu le luăm în derâdere. Știu ei de ce fac acele lucruri, mai sunt și la noi oameni destul de superstițioși. Unii îi înțeleg, alții nu. Ideea este că acolo, hai să zicem că poate este mai mult decât o superstiție. E deja o tradiție și trebuie respectată, neapărat. Chiar dacă noi nu gândim la fel ca ei, asta este. Deci pe teritoriul lor te supui. Exact, exact. Iar și în momentul în care mâncăm, avem grijă cu bețigașele chinezești, să nu le lovim de bol, să nu le lovim de alte bețigașe ale unei alte persoane, nu e frumos, nu e bine. Mamă, eu sunt neîndemânatică, nu știu. Da, și... Cam asta ar fi. Sandra, îți mulțumesc pentru aceste reguli. Ar fi bine să le cunoaștem, pentru că cine știe, dacă ajungem vreodată în vacanță sau cu alte scopuri, e bine să cunoaștem regulile, nu de alta, dar să nu ne stricăm plăcerea prin alte probleme. Sunt multe reguli care sunt similare regulilor noastre. Eu vă invit să mai citiți, să vă mai documentați, mai ales dacă plecați într-o anumită țară. Întotdeauna uitați-vă să vedeți care sunt obiceiurile lor, ce se face, ce nu se face. Pentru că noi acum facem o generalizare, dar de fapt există mult mai multe lucruri care trebuie luate în considerare. Și e bine să le luăm în considerare, mai ales când sunt oameni care se duc în interes de afaceri și fac niște greșeli... gratuite, pur și simplu, pentru că nu s-au interesat.
Da, numai că drumul nu e gratuit, afacerea. Exact, și mai bine le prevenim. Nu e gratuită. Sandra, să ai un weekend minunat. Mulțumesc la fel. Când și unde pleci în vacanță? E tema pe care am lansat-o încă de aseară pe pagina de Facebook. Joi plec în Malta. E bine. Asta înseamnă că ne vedem probabil peste 2 săptămâni. Da. Despre ce vorbim atunci? Continuăm cu bunele maniere internaționale, ne mutăm pe un alt continent, mergem în America, unde sunt reguli mult mai amuzante și ciudate, dar care trebuie să luate în considerare, pentru că nu se știe niciodată ce ne paște și la ei, ei sunt chiar stricți la modul faci pușcărie. Deci să fim atenți și la aceste mici reguli. Da, mă gândeam acum, mi-am amintit astăzi, în timp ce veneam la radio, mi-am amintit de regula, cred că era în Anglia, să-i mulțumești șoferului atunci când cobori din autobuz. Da. Eu mă gândeam, ia uite că și eu îi mulțumesc șoferului, numai că atunci când urc în autobuz, la semafor, când șoferul este de treabă. Tot e ceva. Tot contează. E ceva. Da. Îi mulțumesc așa cu entuziasm, sunt foarte fericită că nu mai întârzi, ceea ce e bine. Poate lansezi un fenomen, poate cine să știe? Iau și alții după tine. Sandra, îți mulțumesc mult de tot, un weekend frumos, vacanță frumoasă, călătorie frumoasă. Mulțumesc la fel. Mulțumesc și eu.